toți consilierii județeni prezenți în această sală și au adus un aport substanțial pentru ceea ce s-a făcut în județul nostru, aport în egală măsură adus de fiecare dintre consilierii județeni. Vă mulțumesc pentru ceea ce ați făcut pentru Consiliul Județean și pentru județul Mehedinți tuturor. Ultima ședință a consilierilor județeni din mandatul 2012-2016 s-a încheiat decent, dar și cu câteva proiecte deosebit de importante. Aleșii județeni și-au dat acordul pentru aprobarea proiectului de hotărâre privind studiul de fezabilitate și cofinanțarea pentru modernizarea mai multor drumuri județene. Capacitatea este 112,65 km. Durata de realizare, v-am spus, 24 de luni și locul de muncă create, temporare, 139. Circulația rutieră din zona de sud până la limita cu județul Dolj ar urma să fie îmbunătățită dacă proiectul va fi declarat eligibil. Este vorba de tronsonul Gruia, Pătulele, Cioroboreni, Vânjuleț, Rogova, tronsonul Punghina, Drincea, Oprișor, Prisăceaua, Bălăcița, tronsonul Gvardenița, Bâcleș, Plopi, Boceni, DN6 și al patrulea tronson Strehaia, Grozești, Păsărani, Șușița. Astăzi am depus am aprobat din punctul meu de vedere cel mai important proiect pentru perioada de finanțare europeană următoare. Și am în vedere aprobarea studiului de fezabilitate și aprobarea cofinanțării de 2% pentru drumul strategic. Spuneam în perioada trecută în lungime totală de 116 km, în urma măsurătorilor cadastrale, lungimea exactă este aceea de 112,615 km, vom depune în perioada imediat următoare cererea de finanțare pentru a obține 44.300.000 de euro să reabilităm aceste patru tronsoane de drum județean care formează de fapt un drum strategic. De asemenea, un alt proiect important pentru cultura mehedințeană a trecut cu unanimitate de voturi. Am aprobat astăzi, așa cum ați constatat, cu privire la Muzeul de Artă, aprobarea documentației a daliului și a cotei de cofinanțare. Încercăm să atragem fonduri europene de peste 2 milioane de euro, să reabilităm și să promovăm din punct de vedere turistic și Muzeul de Artă. Consilierii județeni au mai aprobat și bani pentru organizarea și premierea a 3 evenimente sportive care vor avea loc în luna iunie. Organizarea unui concurs de biciclete cu participare internațională, Isverna 2016, organizarea Cupa Dunării, competiție aeronautică devenită tradițională în calendarul competițional al Federației Aeronautice Române, concurs de motociclete Motoparty, desfășurat la Complexul de Agrement Turistic de la Balotești. Astfel, pentru susținerea acestor evenimente, se va aloca suma de 37.000 lei. În cadrul ultimei ședințe, Ecaterina Tuțu a anunțat că nu va mai candida pentru funcția de consilier județean.